Sute de șoferi au fost trași pe dreapta de către polițiștii din nordul țării. Unii s-au ales cu amenzi usturătoare pentru că aveau testarea tehnică expirată, parbrizul crăpat sau un bec ars. Alții însă și-au utilat mașinile necorespunzător și au rămas fără plăcuțe de înmatriculare. Răsoarele mai multe decât trebuie, nu se corespund cerințelor. Așa, dar cum trebuie să fii și cum îți acum? Acum am spus mai usilină, mai pierniși. Deci, domnul Ion, în cazul dat va fi întocmit proces verbal conform articolul 228 alineatul 1, reutilare. În cazul dat ați vă scoate în plăcuța de înmatriculare. După și dumneavoastră puneți conform standardului, veniți și vă mânăm plăcuța de înmatriculare. Noastră, ce ați încălcat în această dimineață? Nu am încălcat nimic. Nimic? Nu, deci au făcut proces verbal conform regulamentului rutier. Nu avem bec. Stopul. Asta. Oare eu, oare altul, nu trebuie să încălcăm. Ce ați încălcat dumneavoastră? N-am avut semn de gaz lichifiat pe mașină. Așa, dar o să-l puneți? Da, numai decât la prima alimentare. A fost expirat de două zile testarea. Așa, și dumneavoastră o să rectificați greșeala? Și urmă. Dar credeți că e bine ce fac polițiștii? Da, deși nu. Nu mai pun băieță la punct. Șoferii spun că astfel de razii sunt de folos pentru toți participanții la trafic pentru că îi disciplinează. Очень хорошо. Если честно, на дорогах очень страшно стало ездить. Что происходит, это вообще катастрофа. Летают, я говорю, вот как мы едем на бусах, нас так подрезают, что мне не думать, что мы груженные идем. Остановиться невозможно резко. Поэтому это хорошо, что они стоят. Dacă n-or fi ei, vă închipuiți și va fi pe drum. Îți mai întâmplă câteodată. Dar așa, parcă e bine tot. Dar cum? Trebuie de proverit. Dacă n-am proverit, lumea a merge una și una, cu stecle scate. Acest șofer nu este de acord cu procesul verbal care i-a fost scris. Mașina pe care o conducea era echipată cu mai multe arcuri de suspensie decât prevede legea. Ceva legat de mașină, o zic. Dar nu știu, nu poate să explică din ce cauză. Eu nu pot să explic, eu am explicat. Dumneavoastră, dacă nu cunoașteți, informați-vă. Eu am înțeles, dar eu nu înțeleg unde este așa punct. Este chiar așa scris într-adevăr că se dă voi numai anume două, ori anume trei. Ia că asta eu nu pot înțeleg și domnul nu poate să ne arăte. El zice că trebuie să știe, dar eu pot tot mult să spun, dar nu înțeleg nici cauza. Dumneavoastră, dacă n-ați fiți de acord cu procesul meu verbal? Sigur că nu sunt de acord. Puteți să-l contestați în instanța de judecată. Operațiunea menționată se desfășoară pe teritoriul, întreg teritoriul Republicii Moldova în perioada de 13-19 februarie și are drept scop prevenirea și asigurarea, asigurarea și siguranța traficului rutier la transportul de persoane și mărfuri. Operațiunea Atracă în Bas are loc conform programului operațiunilor europene 2023 al rețelei europene de poliție rutieră, destinat siguranței circulației rutiere. Operațiunea este desfășurată de către angajații Inspectoratului Național de Securitate Publică al IGP în comun cu Agenția Națională Transport Auto.